Iubiți frați și surori, suntem într-o oarecare criză de timp și aș vrea de la dumneavoastră o clemență, să nu vă grăbiți așa de tare, poate că vom trece cu câteva minute, 20-30 de minute vom trece peste program. Sunt două lucrări foarte importante. Și încă suntem numai la prima lucrare, desigur că rugăciunea era necesară, cântările de laudă spre slava și gloria Domnului sunt foarte necesare și celelalte lucrări, toate ce s-au făcut în casa de rugăciune sunt necesare. Dar merge și mă bucur, le facem toate cu rânduială, slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Mi-am notat câteva notițe în ceea ce înseamnă ordinarea. Mă bucur că în ziua de astăzi sunt aici, în mijlocul dumneavoastră, în locul unde sunt frați care sunt temători de Domnul, în locul unde sunt frați și surori care îl laudă pe Dumnezeu, Tatăl din ceruri, și în locul unde îi dă cinste, glorie și slavă lui Dumnezeu și Fiul Său Iisus. Și am această bucurie nespusă de mare ca să fiu împreună cu soția mea și cu fratele Daniel în mijlocul dumneavoastră la această sărbătoare deosebită pe care o pregătit-o Dumnezeu. Eu cred că sărbătoarea aceasta, care o facem noi astăzi pentru ordinarea fratelui nostru, Paul, este pregătită de mult. Dar noi astăzi, numai ca semn că el este alesul Domnului, o să-i facem ungerea și ne vom ruga pentru el. Noi o să ne punem mâinile noastre, dar mâinile noastre sunt sărăcăcioase și slabe. Dar aici, în mijlocul nostru, este unul și numele lui este Iisus Hristos. Și când își pune el palmele lui, cele perfurate, peste fratele nostru Paul, atunci veți vedea dumneavoastră cum binecuvântările curg. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Frați și surori, noi toți am pornit la luptă împotriva celui de la întuneric. Cu toții, ne unim cu toții, ne rugăm lui Dumnezeu, ne unim cu toții, ținem zile de jertfă, ne unim cu toții și facem nopți de veghe. Astăzi vom avea o altă sărbătoare, împărtășirea cu corpul și cu sângele Domnului, vom avea o unitate. Dar astăzi, în locul acesta, biserica dumneavoastră a hotărât să arunce un om în război cu cela de la întuneric. Și vreau să vă spun la dumneavoastră că frații care sunt în flancul din față la război primesc primile lovituri. Cei care sunt în spate încă nu primesc primile lovituri. Ar putea să se tragă deoparte sau să fugă de la război. Dar cei care sunt în flancul din față, în rândurile din față, primesc primile lovituri. Și ca să poate să repede primile lovituri și aceste lovituri care vor veni spre fratele nostru Paul, dumneavoastră aveți o mare datorie de onoare să-l susțineți în rugăciune, să vă rugați pentru el, să aveți mare grijă să-l ajutați și în alte lucruri. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Vreau să-i spun la fratele nostru Paul că atunci când pornești la luptă împotriva celui de la întuneric, să știi că vei primi multe lovituri. Și nu o să fie ușoare loviturile acestea. Dar și tu și soția ta și familia ta va trebui să te susțină, să se roage, ca nu cumva la un moment dat să-ți vină în minte, Doamne, am pus mâna pe cornile plugului și acum vreau să-mi lăs plugul în câmp și nu voi mai era. Să nu fie asta, frate Paul, pentru tine,
și să fie, să ai aceeași răbdare până la sfârșit, cum spune Sfânta Scriptură. Cine va răbda până la sfârșit, acela va fi mântuit. Frate Paul, eu știu că tu această lucrare ai acceptat-o și Biserica dumneavoastră a acceptat nu pentru bani. Noi am acceptat-o asta ca să primești o funcție oarecare. Eu cred, sunt încredințat că această noi, lucrare, nu ai acceptat că vrei să fii mândru și arogant de tine. Tu ai acceptat această lucrare măreață să lucrezi în via lui Dumnezeu și să fii unul dintre cei mai smeriți. Și atunci când vor da ei cu piatră în tine, tu să-i spui, Domnul să te binecuvinteze. Atunci când va veni unul să-ți dea o palmă peste obraz, tu să-i întorci și cealaltă față, ca să dovedești cu adevărat că ești copilul lui Dumnezeu. Vine unul să-ți iei haina, îți vorbesc biblic în această zi, tu să-i spui, ia și cămașa de la mine, pentru că eu vreau să-L slujesc pe Dumnezeu și pe Domnul Iisus, care m-a ales să fiu copilul Domnului, stăvit și binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Domnul spune, și dacă vei face așa, întotdeauna Domnul va fi cu tine. Și Domnul spune, poate o mamă să-și uite copilul ei? Și el zice, nici de cum. Dar chiar dacă o mamă își va uita copilul ei, eu cu niciun chip nu te voi uita pe tine. Îți vorbește Domnul astăzi, frate Paul. Dumnezeu să te binecuvinteze. Doresc să spun câteva calități care sunt necesare pentru cela care este ordinat. Și am să le enumer până la 9. Și de la punctul 9 vom mai vorbi ceva, dar mai am și alte lucruri care trebuie să le împlinească. Iar le vom lua de la punctul numărul 1. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Prima calitate, un slujitor. Dacă am să vorbesc astăzi de slujitor, sau dacă voi vorbi de prezbiter, sau dacă voi vorbi de păstori, în aceeași calitate va intra și fratele Paul. În rândul acelea intră și el. Fratele Paul este omul care vă va da o hrană potrivită la vremea potrivită. În primul rând, numărul 1, biserica trebuie să fie de acord cu ordinarea ta. Și dumneavoastră trebuie să spuneți dacă sunteți de acord. Amin! Amin. Slăvit să fie Domnul! În al doilea rând vreau să spun, să fie vorbit fratele Paul de bine, de mulți oameni. Și fratele nostru Daniel a citit din Sfânta Scriptură. Dacă un frate nu este vorbit de bine, dacă un frate se duce la ciordit, sau în altă parte, dacă un frate se duce, eu știu, să se certe astăzi cu unul și mâine cu altul, ala nu e vorbit de bine și nu poate să fie ordinat. Dumneavoastră știți că l-ați ales dacă fratele Paul este vorbit de bine. Punctul numărul 2. Să fie botezat cu Duhul Sfânt. Așa ne cere Sfânta Scriptură. Și am înțeles că fratele nostru de vreo 6 ani a fost botezat cu Duhul Sfânt. Și aș putea să confirm și eu în parte puțin. L-am auzit astăzi și ieri vorbind în alte limbi. Și Sfânta Scriptură ne spune că cei din ziua cincizecimii s-au lăsat. A venit un vânt ca susurul unui vânt. A venit un oricare. Și apoi a venit niște limbi ca de foc și s-a așezat peste fiecare. Și toți vorbeau fiecare în limbile lor. Nu e acum tema despre Duhul Sfânt, dar este tema despre ordinare. Și aici spune că să fie botezat cu Duhul Sfânt. O altă, 4, să nu fie întors de puține vreme la credință. Și eu l-am întrebat și fratele mi-a spus că el are 10 ani și Dumnezeu să-l ajute mai 80-100 de ani de acum înainte să ducă vestea cea bună. Pentru că este iubitul lui Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Și astăzi Dumnezeu o să-i dea ungerea prin slujitorii săi. A lui să fie gloria. Să fie și soția lui botezată. Aici n-am vorbit de Duhul Sfânt. Să fie și soția lui botezată, să aibă legământul cu Dumnezeu. Dacă fratele
vrea să fie ordinat și sora nu este botezată, nu poate să fie ordinat. Dar în cazul nostru nu este cauza aceasta, că sora noastră este ordinată. Și să fie și sora de acord cu ordinarea lui. Dacă sora Carmen nu este de acord cu ordinarea fratelui nostru Paul, dumneavoastră, biserica aceasta și mai 10 biserici să-l propuneți numai de diacon, de prezbiter și de pastor, nu se poate, este imposibil dacă sora nu-și dă consimțământul. Și ieri când am venit a fost, nu fac eu așa ceva, eu cercetez pe fiecare în parte, dar de data asta o trebuie să vă întreb pe toți în văzul lumii și ieri am întrebat pe sora dintre fratele, soră, ești de acord sau nu ești de acord? Deci aici punctul 5 spune că să fie și sora de acord. Punctul 6, să slujească bine și nu de silă, frații mei și sorile mele în Domnul Iisus Hristos. Un slujitor care slujește rău sau slujește de silă sau slujește pentru bani sau slujește să se îmbogățească sau un slujitor care vrea să facă el, că cine e el? Că el este unul care toți și erau sunt mici și sunt la picioarele lui. Ăia nu-i plăcut lui Dumnezeu. Dar un slujitor care slujește bine este plăcut lui Dumnezeu. Și când își cască gura larg, Dumnezeu i-o umple. Dumnezeu să te ajute, frate Paul, să fii smerit înaintea lui Dumnezeu. Apoi, să fie bărbatul a unei singure neveste. Să fiți atenți. Vorbește la prezent, nu vorbește la trecut. Dacă în urmă cu 20 de ani a avut fratele Paul o altă soție, Dumnezeu nu ține știre de vremurile de neștiință, ci poruncește astăzi tuturor oamenilor de pretutinde să pocăiască. Dacă în urmă cu 10 ani fratele Paul s-a pocăit, de atunci vorbește Dumnezeu și vorbesc și eu, că el nu are voie să aibă altă soție. Și dacă ar fi avut de 10 ani încoace, fratele Paul, nu este bun ca noi să-l ordinăm. Dumneavoastră știți, eu l-am întrebat și fratele a spus că nu a avut altă soție. Slăviți să fie numele lui Dumnezeu. Să slujească bine, dar să nu atragă privirile asupra fraților către el. Deci să slujească bine, dar să nu atragă privirile asupra lui. Deci întotdeauna când slujește fratele, trebuie să atragă privirile către Dumnezeu, către Domnul Iisus Hristos. Și fratele, când spune niște lucrări din astea, el trebuie să fie și să bazeze pe Sfânta Scriptură. Și veți vedea dumneavoastră despre ce este vorba aici. Pentru că sunt unii oameni care trag privirile asupra lor. Și ei spune, eu am făcut lucrarea aceasta. Eu m-am dus și am vindecat. Eu m-am dus și am prorocit. Eu m-am dus și am făcut căsătorii. Dar Domnul Iisus unde este? Frate Paul, Dumnezeu să te ajute ca în toate lucrările tale și în toate vorbirile tale să-L ai pe Dumnezeu pe limbă și pe buzele tale. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Să nu se propovăduiască pe el. Așa spune textul din ziua de astăzi. Unii spun, eu am făcut, eu am zidit, eu am construit, eu am vindecat, eu am vorbit, eu am mers etc. Eu am făcut totul. Dar Dumnezeu și Domnul Iisus nu este nicăieri. Ce zice dumneavoastră, e plăcut asta? Frate Paul, întotdeauna tu să spui așa, cum spune lucrurile lui Dumnezeu în această zi. Slujitorii după voia lui Dumnezeu sunt cei care spun, dacă mă va ajuta Dumnezeu, mă voi duce la voi. Dacă mă va ajuta Dumnezeu, mă voi ruga pentru un om bolnav.
Dacă mă ajută Dumnezeu, mă voi duce astăzi în locul putare. Dacă mă ajută Dumnezeu, voi veni de la servici și numai cu ajutorul lui Dumnezeu. Dacă